Pentru multe fete din comunitățile de romi, copilăria se încheie mult prea devreme. Căsătoria și maternitatea vin înaintea ultimului clopoțel de școală, iar visele rămân adesea închise între responsabilități asumate la vârste fragede. În lipsa sprijinului familiei, educația devine o șansă pierdută, iar drumul înapoi spre școală pare imposibil. Totuși, acolo unde familia alege să susțină, apar și alte povești. Sprijinul părinților și al celor apropiați poate însemna continuitate, speranță și un viitor diferit. Bună, Bianca! Bună! Am venit în casa ta, pentru că te cunoaștem de mult timp. Știm că te-ai născut și ai crescut în comunitate. Știm că ai o familie frumoasă și vrem să ne împărtășești și nouă din viața ta. Cum te cheamă, câți ani ai, cum l-ai cunoscut pe soțul tău? Cu mare drag! Te rog! Mă cheamă Bobu Bianca Andreea, Așa. am 20 de ani Te uiți și pe soțul meu l-am cunoscut prima dată la școală și de acolo a început tot. Am avut prima dată fetița. Așa. Și după a venit și Nico. A venit și Nico. Da. Cum te înțelegi cu socrii tăi, cu Foarte familia bine, ta? foarte bine. Nu m-a oprit niciodată, nici ei, nici el, nu m-a oprit nimeni. Am mers în continuare la școală, am terminat, cred că vreo 10 clase. Acum înțeleg că nu lucrezi, nu... Nu lucrez acum, dar poate pe viitor ceva. Vor crește pitici. Da. Un salon, ceva de unghii, de gene, ceva. Ce-ți place să faci? Da. Faptul că fetele noastre se mărită foarte tinere, la 13 ani, la 14 ani, la 15 ani, este bine? E bine. De ce Părerea să nu fie ta bine? personală? Da, e bine. Pentru că începi, îți faci o familie, îți faci copii. Nu, făceam referire la vârstă. La vârstă. Nu știu, părerea mea, la mine a fost bine. Dar tu la câți ani te-ai măritat? La 14. A fost avantajul tău că ai avut parte de socri buni, Da. de soți buni care ți-au permis să mergi mai departe la școală, Da. să-ți termini școala. La 14 ani, copil, fiind, mi-a fost teamă. Dar după când am văzut cu mine, nu. A mers foarte bine. Și după nașterea la fată am continuat, nu a fost nicio problemă. Au stat socrii mei cu ei și am mers în continuare la școală, am terminat studiile și... Schimbarea prinde rădăcini atunci când vine din interiorul comunității și are chipuri cunoscute. Liderii comunității sau vocile influente din mediul online nu vorbesc doar despre educație, ci și o trăiesc. Prin poveștile lor de viață, ei arată că tradiția nu trebuie abandonată pentru a reuși, ci înțeleasă și dusă mai departe cu sens. Am avut norocul să cresc într-o familie care și-a dorit mai mult pentru noi copii, suntem 5 frați, și pentru toți 5 și-a dorit mai mult decât și-au dorit pentru ei. Și atunci părinții noștri ne-au îndemnat să mergem la școală, să ne orientăm către un cel și să ne facem viața așa cum vrem noi. Să respectăm și tradiția așa cum spune cutuma noastră țigănească, dar să mergem mai departe și să ne îndeplinim acele visuri pe care noi ni le creăm de copii. Chiar dacă am fost căsătorită la vârsta de 15 ani și jumătate, pentru că așa și-au dorit părinții mei, eu totuși mi-am urmat școala până mi-am terminat liceul. Am avut șansa ca părinții mei să mă căsătorească cu un soț înțelegător. Un soț care și el a urmat școala în continuare odată cu mine. E strigător la cer să-ți măriți o fată la 8, 9, 10 ani, 11 ani. Am participat la foarte multe judecăți pe divorț țigănesc. Ziceau părinții, domnul judecător, domnul Pavel, îmi pare rău că mi-am căsătorit fata, că învăța bine la școală, avea rezultate bune și uite, acum eu îmi doresc să o dau la școală, dar sunt niște ani care nu poți să mai dai timpul înapoi și n-au decât de suferit copiii și părinții. Și prin aceste exemple de bune practici și prin discuțiile care le avem în comunități, chiar se simte la noi în comunitate să ajuns să nu se mai căsătorească la o vârstă atât de mică. Exemplele sunt cea mai bună lecție. Avem atâția tineri care au reușit totuși, chiar dacă au venit din comunitate tradițională, de vorbitori de limba romanii, de port de origine țigănească, totuși au reușit să se desprindă. Acești copii care au reușit să se desprindă ar trebui dați ca exemplu. Ar trebui aduși în fața comunității ca ei să-și expună în primul rând
lupta lor, puterea lor de a deveni ceea ce au devenit, pentru că sunt tineri care în momentul de față sunt la facultatea de drept, sunt tineri care sunt la facultatea de medicină în București, în Timișoara, sunt tineri care au reușit deja să iese ingineri, avem tineri care sunt judecători, puțini, e adevărat, avem tineri care sunt avocați, dar de aici se pornește. Totul începe în familie. Decizia de a proteja copilăria, de a amâna căsătoria și de a susține educația poate schimba un destin. Mi-aș dori din tot sufletul ca toate mamele care au copii și în special fete să pună piciorul în prag, să nu le căsătorească la 14-15 ani și să le ofere posibilitatea de a merge mai departe, de a-și crea un drum lin în viața asta, un drum ușor. Pentru că în ziua de astăzi numai cine nu vrea nu face. Există atâtea posibilități, contează doar să vrei. Investiți în educația copiilor dumneavoastră și să fii mai buni, mai toleranți, pentru că invidia, dușmânia nu ne duce la bine, inclusiv pentru majoritari. Avem o obligație că Dumnezeu ne lasă pe pământ pentru să lăsăm ceva bun în urma noastră și să fim mai iubitori față de poporul nostru, față de țara noastră și stop discriminarea.